zăpada asta, toată lumea trece prin acum. Da, normal. Inclusiv eu cu fiică. Când mă la trece din acum. Pac, splend! În momentul mai impudent, sau atunci poți fi tu impudent. Cam așa e. Îți faci așa? Mireu. Am făcut plăcerile tale. Da, Nimic de zis. Putem? Este nimic de zis. Era ăla din fața mea care făcea curva aici când veneam de acasă. Mă uitam la el, ce frumos patina în spatele. Da? Da, era cu un Golf. Patinat alea? Păi, chiar crezi că am vrut să merg așa? Și mă apropii de tomberoane? Oricum ai intrat tot cu partea aia, deci e ok. Nu e ok deloc. Da. Deci fii atent, în caz de față, tu spui, băi, e ok, știi? Ce? În caz de față, bă, e ok. Da. Încă nu s-au constatat daunele. Da. What the fuck? How? Dar s-a constatat ștergătorul. Am făcut toată ziua azi. Ștergătorul? Da. Nu știu câte ori m-am oprit să fac să... Ajută-mă, totuși, ghidează. Du-te-le mai dreapta. E ok, mergi bine așa? Spui dacă vezi pietoni sau chestii astea. Eu nu văd o pulă. E ok, momentan nu e niciun pieton. E ok, stai înainte, treci peste ei. Da, nici aici nu e pieton. Oricum, chiar dacă e odată, după aia nu mai... După aia e tot acolo. După aia rămâne acolo, de fapt. Mai la dreapta. Așa e ok. 2 pași la stânga, 2 pași la dreapta. Să nu mă pula, nu văd nimic. Mai la dreapta. Eu zic că o să fie... Eu zic că ziua de azi o să fie o zi cu pizdeală de accidente în toată țara. Pentru că sunt optimist. Nu e realist. Deci, ce se face? Dă, Doamne, să nu fie. Ce mă, pe zăpada asta alunecă roțile, poți să ai tot cauciucurile. Da, dar vin cu mai și oleac de poliepid de sub care să ajute la o aderență corespunzătoare spre am văzut stâlpi. la nu știu câte plecări de pe loc ușoare, mi-au alunecat roțile într-un hal. La alții? Mii! Ți ia. Da! Am cauciucuri de iarnă doar. Aici ai stânga? Da. Dai grijă cu un pieton. Pieton, Mai. E pădurica? Dacă e așa e ok, că nu îngheață. Tot nimic nu văd. Samba! Ai prins-o? Da. Cum îi repare acum? Da. Asta că mâine dimineață E frig. nu mai chef n-o să ai. Dar îți faci.